jos, sub crucea răsturnată dintr-un sat, am văzut un om odată, stând cu fața în mâini lăsată și cu fruntea însângerată, și plângea. Plângea de parcă toată lumea l-a lăsat. M-am oprit tatul din cale lângă el. Lacrimile îi curgeau vale printre degete-n poale. Vezi, venea să-i plângi de jale, călător pornit pe cale singurel. Fața era albă toată, ca de crin, dar albeața ei curată sângele obrăzdase toată, și-a lui frunte însângerată o cunună era roată, numai spini. Când i-am zis să nu mai plângă, m-a privit duios, a pus fruntea în mâna stângă și a început din nou să plângă, ca și cum ar vrea să frângă lacrima ce-i curgea lângă cruce jos, iar în palme și în picioare rând de cui. Și atunci, plin de mirare, mi-am adus aminte care e străinul din cărare. Când mă întorc, minune mare, nu-l văzui. Azi, când trec prin multe sate și prin lungi, când văd crucile uitate, mie-mi pare că pe toate stă un Iisus care plânge, plin de răni și plin de sânge, ca atunci.